Eu însumi mă consider rod al rugăciunii și binecuvântării Părintelui Cleopa, cu binecuvântarea și din îndemnul preacuvioșiei sale am intrat în viața monahală. Să știți că un pic m-am cam supărat. Nu de altceva, m-am gândit că e tânăr și e un ligament foarte mare și să-l poată duce până la bun sfârșit. Da, după aceea mi-a părut bine. Și îmi pare bine și astăzi și mă rog la Dumnezeu pentru el, întâi rugăciunile mele, să-i ajute Dumnezeu să-i dea putere și să-n atace, să-și ducă și o luat până la sfârșitul vieții. Acest reportaj, realizat în spermezeu la sfârșitul lunii martie, n-ar fi trebuit să aibă vreun comentariu. Și totuși, câteva aspecte, cu toate că evidente, cer vreo două cuvinte în plus. Spermezeu este un sat bistrițean situat sub munții Țibleșului. Casele, troițele din curți, grădinile, drumurile, porțile și chiar șanțurile sunt dovezi ale hărniciei oamenilor și chiar ale unei mândrii de foarte bună calitate. Spermezeu este un sat cu multe tradiții încă active și mai ales un loc în care costumul național există și este purtat de la mic la mare, bineînțeles că în momente foarte importante. Iar unul din aceste momente a fost venirea acasă a celui mai strălucit fiu al satului, părintele Macarie Drăgoi, recent ales de Sfântul Sinod ca episcop pentru Europa de Nord. Marius, cum îl știau oamenii până nu demult, este cel mai tânăr episcop din Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române, este proaspăt doctor în teologie, vorbește desăvârșit limba engleză. A călătorit prin lume, a întemeiat o parohie românească la York în Anglia, este ecleziarhul Catedralei Ortodoxe din Cluj și totuși, înainte de hirotonirea într-un episcop și întronizarea din Suedia, a ținut să se întoarcă acasă și să mai slujească odată în sat. O manieră de oduioșie abia mascată, de a-și manifesta iubirea și recunoștința față de oamenii din rândul cărora a ieșit. Are de la Dumnezeu acel dar de a-i apropia pe oameni ca un magnet. Are răbdarea de a sta de vorbă cu fiecare om, cu fiecare credincioasă, cu fiecare băbuță, să o întrebe de sănătate, ce mai face, și lumea este atât de entuziasmată mereu și atât de mângâiată când putea să-i spună lui, în calitate de preot, necazurile și bucuriile. Este preotul care ducea la Catedrala Metropolitană suferințele oamenilor, se ruga pentru ei. Îl vedeam când poposea în mijlocul nostru mereu cu o agendă groasă, plină de pomelnice și avea mereu acea răbdare de a-i pomeni pe toți la proscomidie, de a se ruga pentru ei. Că spusele părintelui nu sunt doar amabilități de circumstanță, se vede din numărul celor veniți să-l întâlnească pe tânărul episcop și mai ales din felul în care au înțeles să o facă. Copiii, oameni în puterea vârstei, intelectuali și țărani, au umplut biserica. S-a întâmplat ca unora să li se facă rău din cauza căldurii, dar totuși s-au întors. Ce a gândit fiecare în parte nu este chiar greu de închipuit. Copiii au priceput că cel din fața lor este un exemplu și cu siguranță că mai târziu, când numele Preasfinției sale Macarie va apărea în ziare sau în știrile televiziunilor, își vor aminti de ziua când l-au văzut la spermezeu și vor dori să-i semene. Cei în toată firea, probabil, s-au gândit cu mândrie și, de ce nu, poate autocritic, la realizările nepotului, vecinului sau avărului Marius. Cei în vârstă, cu siguranță că au avut în minte copilul cu minte și curios, care ținea din treabă cu tot felul de întrebări despre obiceiuri, despre rugăciuni și despre cântece. Când a fost copil și a fost
de intra la școală și o știu să șicească, atunci nu prea era cărți de rugăciuni cum sunt acum. La bătrâni în sat, unii auzeau că e o carte de rugăciuni, se duce după ei și o aduce acasă și ce învăța. Și atâta o iubit de mult el, oamenii și bătrânii și femeile, bătrâne, că îl întrebau și când vineau de la școală, când vinea de la, era la seminar, când vinea și îl întrebau și cu atâta dragoste el răspundea la toată lumea și așa ce frumos le răspundea și vorbea și o iubit biserica, o iubit oamenii și iubește și astăzi. Am vrut să-l ducem la facultăți al de aici, s-o dorit, o zis că oriunde în țară, dar numai la, în calea asta care și-a urmat-o. Era o profesoară care îl întreba, ce te faci, doctor sau preot? O zis, face preot, că preotul lucrează și pe doctor. Deștept, lumea iubește. Și îl iubește și îl iubim și noi, și da, nu poți să nu plâng. Și-s bucuroasă și îmi pare bine că i-a rânduit Dumnezeu și să duce, să-i dea Dumnezeu putere, să-i natace, să-și ducă. Dar oricum mă gândesc că noi suntem bătrâni și... În biserica din Spermezeu am înțeles că un tânăr precum părintele Macarie Drăgoi nu putea să vină decât dintr-un astfel de sat și dintre astfel de oameni. De aceea am convingerea că, precum nu de mult un băiețel pe nume Marius urmărea Sfânta Liturghie în biserica din sat fără să știe că într-o zi va fi episcop, tot astfel, dintre copiii aflați în biserică pe 23 martie 2008, zi de sărbătoare pentru sat, se vor ivi curând medici, profesori, artiști sau pur și simplu oameni harnici și credincioși, la fel ca părinții lor și bunicii lor, spre mulțumirea și mândria acestora și spre pilda cui se va întâmpla să treacă pe acolo vreodată.